Aici mai este un drum paralel pe care am venit noi prin pădure. Și aici este un loc jos la apă. E un pic noroi acum după ploile astea. Oh, e fain. Oh, e fain, e fain. Numai să mai putem ieși de aici. Problema aici, știți care e, fraților? E plin de țânțani. Ne descurcăm cu ei. În rest e super. Tot am vrut noi să stăm chiar așa la apă, dar de fiecare dată a fost ocupat. Hai să ridicăm dronița. Aici este România și noi ne aflăm unde e punctul albastru, adică aici, în Storuman, și uitați unde e față de centru. Bună dimineața, dragilor! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert și Yasmina, și vă salutăm din ziua 14, 5 august. Și ce avem noi aici? Un trântor. Da, exact, ca de obicei. Cred că eu acum mă îmbrac. A plouat aproape toată noaptea. Acum sunt 14 grade. Pe reprize, ploaie oprit, ploaie oprit. Avem și un copac deasupra noastră, ratele să vadă crengile, de acolo picau strop din aia mari. Și con. Na. Bine, ne vedem. Ne vedem pe drum. Avem? Cât? 300 de kilometri. Da, 310 km cu tot cu devierea la Lidl. Da. Merem la Storuman. Să scăpăm de ploaie, că mai sus nu plouă. Hai, ne vedem pe drum. Urmăm ieșirea. Avem vreo 500 de metri, cred că, ieșire din asta. Foarte faină locația. Da, este undeva între Pinaset, Strand și Waterhus. Ceva de genul, v-am lăsat în descriere. Că nu are locația un nume fix. E așa, undeva în pădure. Până mai ieșim de pe drumul ăsta rău aici, m-am uitat un pic pe bord și am văzut că avem deja 3200 de kilometri făcuți în tura asta. Hai că nu-i rău, avansăm. Din cei 10, 11, 12 mii am făcut stânga acolo după 500 de metri și mai avem încă 1 kilometru pe drum din asta așa plin de zighi-zighi. Mai avem 1 kilometru și trecem un pod fain. Ăla ce v-am arătat ieri, că era paralel cu cel pietonal. Se vede în stânga puțin ăla pietonal. Sunt două podulețe mici despărțit de o insuliță. Și urmează să vă arătăm un cadru și cu podul ăsta de mașini. Ce fain iasă așa din vegetația asta. Și bum! Și aici sunt contorizate. Câte au trecut, nu? Parcă ieri pe podul ăla pietonal erau contorizați oamenii, câți pietoni treceau. Și când ne-am dus încolo erau 1300 și când ne-am întors erau 1500 deja. Ce drăguță-i localitatea, orașul de fapt, ce fain e. Nu aici. Mai în față, mereu facem dreapta. În mod normal, acum trebuia să facem stânga,
dar facem dreapta ca să ajungem la Lidl. Câteva cumpărături la Lidl, iar de vreo 130 de lei. Am umplut o plasă, tot felul de iaurturi din astea faine, cremoase. Ne-am luat să mai avem, că băgăm de obicei una pe zi, cam ne trebuie. Doza de energie, o cola imensă la 2 litri, am prins-o cu 10 lei, e foarte ieftin aici. Niște cartofi din ăștia noi, din ăștia faini micuți. Un lapte, 1 litru jumate. Să o lăsăm undeva să nu punem pe jos. Și tot felul de chifle, semințe, cârnăciori, cașcaval. Am mai luat ceva filler, în caz că nu ne trebuie la ceva legume. Și un cuțit mic. Și a fost 5 lei bucata. Am plecat din Ostersund, suntem din nou pe drumul E45, e acel drum clasic cu 90 de km la oră, rare ori 80. Și acum trecem peste ceva apă. Uite, chiar avem un radar în față la 80 de km la oră. Acum avem tabla de atenționare pe dreapta și puțin mai în față, tot pe dreapta, este turnul de radar. Este albastru cu gri. Uite-l acum în 3, 2, 1. Și în față, uite ce fain e peisajul cu apa asta. Indalsalven se numește. Am găsit aici pe stânga o parcare și uite ce scrie acolo. Da, n-ai voie cu camping, cu cortul sau să stai peste noapte, dar... Apoi virează la stânga pe E45. Dar ai voie să stai așa, să te pui la micul dejun, de exemplu. Ai acolo la unde n-ai, nu? Virează la stânga pe E45. Aici e parcare, locul ăsta e parcare, nu? E faină parcarea. Mergi spre sud-est către E45. Și micul dejun de astăzi cam așa arată. Croissant, fain, face bine. Am oprit într-un orășel, nu știu acum repede cum îi zice, și am stat aici o oră jumate într-o benzinărie OK Q8 se numește. Am reușit într-o oră jumate să încarc un episod video, dar doar jumătate de pe internetul lor. După aia am dat la mine că merge foarte încet, am reușit să fac subtitrările și l-am postat pentru membri. Așa că dacă vreți să vedeți în avans episoadele, puteți deveni și voi membru al canalului, începând cu 10 lei pe lună și le vedeți în avans cu o zi, două, pe cum reușesc eu să le fac. Stai! Sau buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea ca să-mi cumpăr capsule pentru aparatul de la Utin. Și voi, dacă vreți aparatul de la Utin, intrați în descriere, Exact. că găsiți acolo reducere de 10%. Hai, că mergem! Și ați mai scris acolo în comentarii dacă merită aparatul. Da, merită. Dacă călătorești și bei 2 cafele pe zi, ești băutor de cafea, merită. Decât să dai la Peco 20 de lei pe o cafea, pe 20 de lei îți iei o cutie de cât? 10-12 capsule. Cam așa, deci merită. Bun, 200 de kilometri, 2 ore jumate. Haideți! Avem ștau aici, un semafor. Am făcut o scurtă pauză, am mâncat o banană, un gogoș
În parcarea asta faină, e o parcare super mare aici pe E45. Și acolo e un camping. Ne-am repus în mișcare și acum vedem că undeva în jur de vreo 20-25 de kilometri până la Storuman, unde vrem să ne găsim cazare, campare, iar din păcate pe hartă arată ploi pe zonă, să vedem cum o să scăpăm astăzi de ploi. E o fâșie foarte mare de nori care vine de pe Lituania, Letonia, încolo, trece peste apă și vine până în Suedia. 14 grade afară, da? Deja ora 3:30. Ne ajunge pasul să avem 300 km făcuți. Mâine la fel, tot așa în jur de 300 până la Jokkmokk și trece și pe la cercul polar, cercul arctic. Am ajuns în Storuman. Trecem un podeț din ăsta micuț cu semafor și ne mai dă 700 de metri și ajungem teoretic la locație. Pe Park4Night scria că e un pic mai greu accesibil, scriau ei pentru SUV, nu-i problemă. Să vedem, aici în dreapta undeva acum. Virează la dreapta pe Luspnăsvegen. Cel puțin deocamdată pare fain. Peste 200 de metri, virează la dreapta. Drum ok, drum din ăsta de-a lor, pietruit. Și mai urmează încă o dată să facem dreapta, posibil că acum se schimbă Virează ceva. la dreapta, apoi vei ajunge la destinație. Aha, vezi, aici au zis Ida. De SUV. Ai sosit. Numai să mai putem ieși de aici. Și dacă e fain în capăt, sincer, nu cred că sunt prea mulți pe aici. Și așa, uite aici. Aici e parc. Ce deja e noroi. Nu sunt frică ceva. Urme de mașină se văd. Ce e hamstera? Veveriță mică. Veveriță, sta! Nu cred. E pui de veveriță. Dar nu e ok. Acolo eram, ți-am zis eu. Aici mai este un drum paralel pe care am venit noi prin pădure și aici este un loc jos la apă. E un pic noroi acum după ploile astea. Oh, e fain. Oh, e fain, e fain. Da. Uitați ce bine arată, este loc de foc, dar nu facem foc. Apă și plajă. Super fain.
ca să putem dormi cu capul în partea asta și să avem picioarele încolo și să nu fim înclinați invers, mi-am pus un nivelator, dar nu ăla nostru, să nu-l mai murdăresc. Am luat un lemn de la foc și l-am băgat acolo. Uite ce fain e. Problema aici, știți care e, fraților? E plin de țânțani. Ne descurcăm cu ei. În rest e super. Tot am vrut noi să stăm chiar așa la apă, dar de fiecare dată a fost ocupat. Hai să ridicăm dronița. Setup-ul pentru paste este gata, apa deja fierbe, așa că în curând ne apucăm de treabă. Da, o mică retrospectivă că încheiem ziua 14 cu 3500 de km pe drum. Aici este România și noi ne aflăm unde e punctul albastru, adică aici, în Storuman, și uitați unde e față de centru. Se vine pe drumul ăsta aici, să intră un pic pe aici, după aia din nou dreapta și să ajunge aici pe lac. Sau dacă sunteți dornici de camping, este și ceva camping aici undeva în zonă. Uite aici. E fain. Gata. Asta e rezultatul final. Hai să avem poftă. Aproape ora 6. Am mâncat pastele alea bune. Foarte bune. După o zi așa mai mult de nemâncat decât de mâncat, au venit perfect. Eu mă bag la editat, copiez poze, materiale video. Și ne vedem mâine la Cercul Arctic, aici în Suedia. Mergem spre Jokkmokk sau Jokkmokk. Și nu uitați să-mi cumperi o cafea, dacă dorești, bineînțeles, Buy Me a Coffee. Și nu uitați că se apropie ziua lui Robert. Pe când vedeți voi episodul ăsta e cam aproape deja, că astăzi e 5 august, mai am 2 episoade de postat, deci da. Cred că o să fie prin 8, prin 9. Așa că vreți să faceți o surpriză, da. Găsiți în descriere. Exact. Să-i cumpărăm o felicitare de la Nordcap. Hai că ne vedem mâine. Ciao. Noapte bună, ne vedem în 1, 2, 3 și...